Gheorghe Arsachi a înființat la Iași un clas de inginerie și clătărnicie în limba română, pe lângă Academia Domnească, Academia Grecească, și totodată marcăm 75 de ani de când au început să funcționeze cursurile la Școala Politehnică Gheorghe Arsachi din Iași. Pentru a pune în lucrare anafora lui Carimachi, Gheorghe Arsachi pentru întâia oară a paradosit în limba română tratate de aritmetică, de algebră, de geometrie, trigonometrie, de geodezie practică și a adus la Paris și Viena instrumentele necesare. Și astfel, după 5 ani de învățământ, 7 elevi, din care Teodor Chirangelo, la 60 de ani împliniți, au trecut examenul de absolvire din data de 18 iunie 1818, devenind primii ingineri de formație românesc. Am considerat că arhitectura poate oferi satisfacție în viață și fiind o fie hotărâtă, cu direcții clare, am încercat la această facultate. Evident, cheia ascunsă acestui film este că, în fapt, educația nu înseamnă nimic fără tine, fără cei cărora în ultima instanță ne adresăm, iar mesajul care urmează este mesajul unor tineri care astăzi au vârsta pe care o avea Gheorghe Arsachi la începutul de școlii de inginerie și clătărnicie. Vă doresc dumneavoastră servitorilor în această entitate, studenților de astăzi și de mâine, să găsiți curajul a vă regăsi în personalitatea lui Gheorghe Arsachi, adică să fiți credincioși, să fiți fideli începuturilor. Pentru că în mâna dumneavoastră se află binele și răul. Învățământul tehnic și pregătirea inginerească reprezintă latura practică a vieții și condiția de care depinde dezvoltarea armonioasă a societății, așa cum a voit-o Creatorul. Și vă doresc din inimă ales întâlniri din toate sectoarele de pregătire academică și mult succes în muncă, în nobila dumneavoastră vocație de a oferi oamenilor și țării noastre un nume mai frumos printre marile universități ale lumii. La mulți fericiți ani! La mulți fericesc pe toți! De foarte multe ori m-am întrebat eu, când am aflat că Iași a fost supranumit orașul școalelor, de unde îi se trage acest supranume. Și îndrăznesc să spun acum că probabil Gheorghe Arsachi este unul din principalii vinovați pentru acest supranume pe care l-a avut Iașul. Nu numai școlile elementare, apoi școlile gimnaziale. Am înființat prima școală normală în Iași și, sigur, și-a încununat construcția școlilor eșene, probabil cu Academia Mihăileană, din care s-a dezvoltat învățământul superior și astăzi mai multe universități din Iași își au acea rădăcină. Vă dorim, domnule rector, generațiilor de profesori de astăzi și generațiilor de studenți de astăzi și de mâine să ridicați moștenirea pe care Gheorghe Arsachi a sădit-o punând o rădăcină și iată, încet, încet, în ani de zile, s-a dezvoltat un copac care are numeroase ramuri, dar care trebuie să dea roade. Și roadele sunt așteptate anual, roadele copacului pe care îl reprezintă școala dumneavoastră, sunt studenții dumneavoastră pe care îi trimiteți ca ambasadori ai școlii spre societate, spre lume. Vă urez din tot sufletul să vă bucurați de misiunea pe care o aveți și să aveți așa acea bucurie a misiunii împlinite. La mulți ani, Universitatea Gheorghe Arsachi din Iași.
s-a erijat într-un reper al performanței și nu pot decât să laud efervescența și capacitatea acestei comunități, în special de a crea. Ați promis o calitate de excepție, vreau să nu uitați nicio clipă acest lucru, dar și un impact benefic asupra societății în care ne aflăm. An de an ați reușit să aveți misiuni îndeplinite și impact benefic asupra societății și aș vrea, dincolo de lucrurile extraordinare pe care universitatea prin profesor le-a realizat, să menționez doar cele câteva din zilele noastre, precum amenajarea albiei Râului Baclui sau realizarea cadastrului orașului sau ridicarea complexului Palace, în care știu că v-ați implicat. Și este datoria universității, repet, să continue acest lucru. Din toate aceste motive și nu numai în această aniversare, vă felicit pentru aceste realizări, felicit comunitatea academică, precum și studenții excepționali și dați-mi voie să vă urez și eu la mulți ani și mulți spornici ani și să vă urez în numele meu și al Ministerului multe realizări. Sper că peste 200 de ani să ne regăsească copiilor mei universitari. La acest moment aniversar, ne exprimăm omagele noastre celui care a titolit înființarea Școlii de Inginerie în limba română, considerată cel mai spectaculos salt spre progres din întreaga evoluție academică greșeană, Gheorghe Arzachi, înscris astăzi în patrimoniul marilor valori umane naționale. Elogiem cu căldură generațiile de profesori și cadre didactice care au contribuit la renumele acestei prestigioase instituții de științe tehnice și cultură până în zilele noastre. Dorim, de asemenea, să transmitem aprecierile noastre alese specialistilor care au onorat prin înfăptuirile lor în înalta școală pe care au avut prilejul să o urmeze. Înseamnă vise, înseamnă împlinire, înseamnă dezvădări de toate. Dar înseamnă oameni care și-au marcat timpul. Oameni care au fost peste timp. Oameni care și-au asumat responsabilități, care și-au asumat obligații, nu pentru că le-a impus cineva, ci pentru că așa au gândit, pentru că așa au simțit și pentru că așa s-au împlinit în viața lor. Astăzi sunt ceea ce sunt și copiii mei sunt ceea ce sunt, pentru că școala m-a educat și m-a învățat. Școala mi-a fost de foarte multe ori, să spun foarte sincer, și m-a înștiinat. Și vin cu mândrie față de asta și cu bucuria faptului că prin tot ceea ce fac în acest oraș, inginerii sunt la foarte mult. Prin școală se înalță neamul. Prin școală s-a înălțat și se va înălța Iașul întotdeauna. Toată viața mea a fost marcată de această aură, după ce am ajuns, evident, după majorat. Și primele săptămâni ale facultății, cursul festiv, tot aici a fost. Și ca mine, generații centenare. În această aulă s-a făcurit România. După 1860, în 1860, când s-a creat, s-au pus bazele universității, prime universități din România, la vremea aceea, cred, cea mai mare investiție a proaspetei națiuni române, a statului național român, în această aulă, exact aici, au trecut generații de persoane cu sufletele lor, cu poveștile lor, cu personalitățile lor, care tocmai pentru că au fost elite ale națiunii, din cauza că au trecut și în această aulă, au favorit România. Orice aș spune eu astăzi ar fi poate prea puțin, și este cu siguranță, nu pot decât să mă alătur dumneavoastră și să celebrăm cei 200 de ani de
școală tehnică superioară în România, acea primă maestoasă investiție a națiunii române întregită în 1859, poate nu ar fi avut la fel de mult succes dacă nu ar fi avut un precursor și un contemporan în același timp în persoana lui Gheorghe Asachi, vivat, crescat, floreat, Universitatea Tehnică Gheorghe Asachi. Am putea să rezumăm semnificațiile și încărcătura emoțională ale acestui moment cu vorba poetică, spunând, adresând Universității Tehnice rurale la trecutul mare viitor. Se spune că oamenii de știință studiază lumea așa cum este, iar inginerii modelează și dezvoltă o lume care nu a existat înainte. Din păcate sau din fericire, viața multora dintre noi, profesori și studenți deopotrivă, studenți viitori universitari, se rezumă la acest catalog sau la ceva căruia îi putem spune sau pe care îl putem numi catalog de note, de nume, de promoții, de dispariții sau de nume care rămân în posteritate. Și am să dau citire mesajului din Universitatea Alexandru Ancuza pentru distinși colegi și Universitatea Soră Academică. Utileze sărbătorirea 2 veacuri de la înființarea primilor studii de inginerie și a 3 sferturi de veac de la fundarea Școlii Politehnice sub auspiciile instituționale ale Alma Mater Sensis și în spiritul tradiției durate de prestigiosul vizionar și precursor al Uniunii Lucrați, Universitatea Alexandru Ancuza transmite magnificenței sale domnului rector, profesor universitar doctor inginer Leon Ciuca, onorat viitor profesorat al Universității Tehnice Gheorghe Asachi, Iași. Dragilor studenți, cei care caută învățătura noastră și însușirea profesionalismului în domeniul ingineriei, stimatul personal administrativ, gratitudine și recunoștință pentru contribuțiile remarcabile aduse la dezvoltarea industriilor moderne economice. Bucurie colegială pentru progresul instituției dumneavoastră în cercetarea și educația politehnică de excelență. Reverență pentru rezultatele științifice și profesionale esențiale în civilizarea și cultivarea societății românești. Vă dorim curajul moral, puterea spiritului și a minții și grația posibilităților de viitor pentru a continua să modelați și să dezvoltați lucruri care nu au mai existat înainte de ingenuozitatea dumneavoastră. În prezent, comunitatea academică de elită a Universității Tehnice din Iași, managementul performant, deschis, inovativ, antreprenorial, sunt, în opinia mea, aturi certe că Universitatea Tehnică din Iași se va menține în topul universităților românești, se va situa pe locuri onorante în ierarhia universităților mondiale. Este frumos și adevărat, totodată, faptul că putem ridica fiecare profesie la rândul de artă. În acest context găsit, vin în numele artiștilor, muzicieni, plasticieni, actori, teoreticieni, într-un cuvânt corpul didactic al Universității de Arte, din Iași, pentru a vă ura o sincer și călduros la mulți ani. Continuitate cu același înalt grad de excelență în cercetare și educație. Fără infrastructura, fără toate problemele tehnice pe care le rezolvă un inginer, degeaba am rezolvat noi problema de sănătate a populației, pentru că nu am putea să creăm cadrul necesar dezvoltării
membrilor comunității. De aceea cred că baza o reprezintă Universitatea Tehnică, iar noi venim și susținem cu toate puterile ceea ce fac dumnealor. Am venit cu plăcere aici la Iași, în această aulă, în această universitate, pentru a împărți respectul, cum zic englezii, față de această ctitorie a Moldovei, Universitatea Tehnică Gheorghe Asache din Iași, și aduce un salut și dovada noastră de prețuire și de respect din partea comunității academice a Universității Tehnice din Cluj-Napoca. Inginerul este un om pragmatic. Omul de știință nu este rar. Max Planck, inventatorul fizicii cuantice, când a fost întrebat într-un salon, maestre, știi că pe baza teoriei tale s-a mai inventat ceva? Și a răspuns ce? Deci, și a spus ce? Zice, fantastic, nici nu m-am gândit la așa ceva, când am scris teoria. Și ăștia sunt ingineri. Și mai spune de el, inginerii sunt niște oameni liniștiți, într-un salon, stând pe o parte și fumând. Eu de regulă sunt liniștit, nici nu m-am lăsat de fumat. Nu zidurile fac o școală, ci spiritul care domnește trânsa. Suntem convinși, sunt convins, că spiritul care a domnit și domnește Universitatea Tehnică din Iași, Universitatea Tehnică Gheorghe Asache din Iași, a creat excelența care a împins Universitatea dumneavoastră în topul universităților, a făcut-o o universitate de elită. Iar tradiția pe care o sărbătorim astăzi cu toții a fost cadrul care a permis dezvoltarea acestei excelențe și care